Pe un deal de lângă Ierusalim stau 3 cruci. Pe crucea din mijloc, Iisus din Nazaret atârnă, calvarul său luând sfârșit. Soldații romani le rup picioarele celor 2 tâlhari, dar văzându-l pe Iisus deja mort, nu-i rup oasele, împlinind profeția. Pentru a-i confirma moartea, un soldat îi înfige o suliță în coasta lui Iisus. Sânge și apă curg. Acest act transformă o suliță obișnuită în sfânta lance, sulița destinului. Lancea devine o relicvă sacră, despre care se crede că deține putere divină. Legenda ei începe aici, destinată să modeleze ambițiile sfinților, împăraților și cuceritorilor. Sulița este văzută ca o legătură cu ultimele momente ale lui Hristos, un simbol al credinței și al puterii. Cine o posedă, susține legenda, deține soarta națiunilor. Povestea Sfintei Lance va răsuna de-a lungul secolelor, râvnită de cei puternici și de cei disperați. Calea ei este învăluită în mister, multe orașe pretinzând că dețin adevărata relicvă. Dar o lance, destinată Vienei, va capta imaginația împăraților și a unui dictator. Legenda acestei lănci abia începe. 0.5. Soldatul care i-a străpuns coasta lui Hristos este numit în tradiție Gaius Cassius Longinus, un centurion roman aproape orb. Pe măsură ce înfige sulița, sânge și apă îi stropesc fața, redându-i vederea într-o clipă. Copleșit, îl recunoaște pe Iisus ca Fiul al lui Dumnezeu și se convertește pe loc. Longinus își abandonează postul, răspândind povestea miracolului său și a credinței nou descoperite. Călătoria sa duce la martiriu, dar legenda sa cimentează reputația lăncii ca relicvă de vindecare și transformare. Sulița este acum văzută atât ca o armă, cât și ca un canal de putere divină. Dubla sa moștenire, miracol și putere, o face irezistibilă pentru cei care caută autoritate. Povestea lui Longinus este prima mărturie a presupusei puteri a lăncii. Nu mai este doar o relicvă, este un obiect de obsesie. Legenda crește. Timp de secole, Sfânta Lance este un simbol al puterii supreme și un blestem. Carol cel Mare, primul împărat al Sfântului Imperiu Roman, se spune că o purta în luptă, crezând că îi conferă invincibilitate. Când pierde lancea, norocul său se termină și moare, alimentând legenda. Frederic Barbarossa, un alt împărat, poartă lancea în cruciadă. Despărțit de ea, se înneacă, întărind blestemul. Lancea devine un făcător de regi, promițând victoria, dar cerând vigilență. Reputația ei crește. A o poseda înseamnă a domni, a o pierde înseamnă a cădea. Până când ajunge la Palatul Hofburg din Viena, este văzută ca una dintre cele mai puternice relicve din lume. Mitul suliței este acum inseparabil de soarta imperiilor. Așteaptă în Viena, tăcută și amenințătoare. Următorul care îi caută puterea, Adolf Hitler. Legenda se întunecă. La Viena, un tânăr Adolf Hitler descoperă Sfânta Lance în Palatul Hofburg. Este transfixat, convins că relicva deține cheia destinului său. Pentru Hitler, lancea nu este un simbol creștin, ci un talisman al puterii absolute. Obsesia sa crește, amestecând mitul, ocultismul și ambiția. Ca Führer, Hitler anexează Austria și Lancia, mutând-o la Nürnberg, inima spirituală a partidului nazist. Lancia devine un artefact nazist, lipsită de semnificația sa creștină și reconfigurată ca simbol al dominației mondiale. Hitler crede că posesia ei îl face invincibil. Timp de 7 ani, lancea este piesa centrală a mitologiei regimului său. Blestemul și legenda sunt rescrie pentru a servi viziunii sale întunecate. Soarta suliței este acum legată de soarta celui de-al treilea Reich. În 1938, Hitler anexează Austria și revendică Sfânta Lance. Sub paza SS, relicva este transportată la Nürnberg, expusă ca simbol al legitimității naziste. Biserica Sfânta Ecaterina devine noua sa casă, transformată într-un muzeu pentru cel mai prețios artefact al regimului. Lancea este etalată ca dovadă a legăturii lui Hitler cu marii împărați ai trecutului. Pentru Hitler, este atât un trofeu, cât și un talisman. El crede că atâta timp cât o deține, victoria este asigurată. Legenda suliței este acum inseparabilă de propaganda nazistă. Dar blestemul rămâne, așteptând. Capitolul final se apropie. Pe măsură ce se încheie al doilea război mondial, imperiul lui Hitler se prăbușește. Lancea este ascunsă într-un buncăr sub castelul Nürnberg. Pe 30 aprilie 1945, în timp ce Hitler moare, soldații americani pun mâna pe lance, aproape simultan. Blestemul pare împlinit, pierderea suliței, pierderea vieții.
După război, Lancia se întoarce la Viena, dar autenticitatea ei este pusă sub semnul întrebării. Testele științifice sugerează că datează din Evul Mediu timpuriu, nu din timpul lui Hristos. Totuși, un cui misterios încorporat în lamă menține legenda în viață. Alte lănci din Roma și Armenia pretind că sunt adevărata relicvă. Adevărul rămâne evaziv, dar puterea poveștii dăinuie. Misterul Sfintei Lănce este la fel de puternic astăzi ca oricând.